Bon Way. Acum vă prezentăm un mod interesant de lucru despre care nu toți au știut. Rola Bunway are o formă specială care imită suprafața acoperită cu cărămidă. Acesta este rostogolit pe suprafața proaspăt betonată și deoarece aleea este încă moale și flexibilă, rola lasă urmele necesare. Cel mai important lucru constă în aceea că toată această operațiune trebuie făcută cu grijă, deoarece în caz de eroare, suprafața va trebui din nou egalizată. Acest instrument cu siguranță este un mod mult mai simplu și eficient în acoperirea unei alei. Geopanel Art. În lume există nenumărate metode de finisaje pentru perete. Unii lucrează cu ciment și vopsele sau cu materiale care pur și simplu trebuie atașate pe suprafață. Iar acum o să vă prezentăm o metodă pe care cu siguranță încă nu ați văzut-o. Pentru realizarea lor este nevoie de panouri HIO speciale, iar de producția acestor panouri se ocupă compania italiană Givoplast. Ele au o suprafață de relief, iar în cazul nostru există o mulțime de umflături sub formă de piatră. Secretul tehnologiei constă în aceea că nu necesită o construcție nouă a unui perete, ci suprafața poate fi pusă chiar pe zidul deja construit. Panourile carcasei sunt o parte a cofrajului în care se toarnă beton brut. Cofrajul oferă materialului o formă, iar când acesta se întărește, rezultă un produs monolitic. Așadar, în interiorul cofrajului, betonul are o suprafață gofrată și se întărește în forma necesară. Este interesant faptul că astfel de HIO panouri se pot folosi pentru mai multe tipuri de forme. Rock Mat Skate C. Acum o să vă arătăm cum putem face suprafața netedă și uniformă. De producția acestui instrument se ocupă compania germană RockMat. Aparatul este destul de ușor, cântărește în jur de 3 kg, deci mâinile nu vor obosi nici în timpul unei ture de lucru mai lungi. RockMat Skate C nu are fire, deci lucrul cu el este mult mai ușor și convenabil. Se învârte acest aparat până la 300 de rotații pe minut. De asemenea, producătorii garantează că aparatul respectiv va face suprafața lină și perfectă. Un lucru foarte important la instalarea acoperișului este izolarea termică. Toate crăpăturile și cusăturile trebuie să fie acoperite foarte bine, ca apa să nu pătrundă în interior. Cu ceva timp în urmă, o astfel de izolare a fost un proces destul de complex și de lungă durată. Însă astăzi, din ce în ce mai des, se folosesc materiale de nouă generație. De exemplu, compania germană a creat materiale adecvate de izolare pentru munca cu țevele de pe acoperiș, cu geamuri și uși, iar pentru fiecare caz se alege cea mai convenabilă opțiune. Izolarea poate arăta ca o simplă bandă adezivă sau poate fi elastică care se întinde ușor până la punctul necesar. Iar al treilea tip de izolare este lichid care se întărește rapid. Deci, în orice caz, materialul este unul calitativ care blochează atât apa cât și aerul. Așezarea parchetului în formă de brad. Probabil cel mai simplu și interesant mod de a decora casa este de a alege un mod original de a așeza parchetul. Aranjarea parchetului în formă de brad deja de mulți ani se folosește în construcție și mereu se potrivește perfect cu orice design interior. Acest videoclip arată cât de rapid și simplu puteți face asta. În primul rând, meșterul împarte camera în dungi cu lățimi egale, după care va lucra cu ele pe rând. Acest lucru este necesar pentru aplicarea corectă a lipiciului, iar stratul lui se aplică pe bandă unde se desfășoară munca. Meșterul ia un șablon care are forma unui pătrat perfect, iar partea cea mai grea de muncă este așezarea parchetului lângă perete, întrucât părțile suplimentare trebuie tăiate. Însă cu toate acestea, meșterul face față acestui lucru. Vine Crăciunul și nu știi ce să dăruiești celor dragi? Canalul Produse de pe AliExpress postează de 2 ori pe săptămână câte un video cu cele mai uimitoare produse de pe AliExpress, cum ar fi lentilele smart, costumul VR, șireturi ce se leagă singure sau ceasul ce îți ghicește emoțiile. Și aceste produse sunt doar o mică parte din toată gama ce se prezintă pe acest canal. Nu rata șansa să oferi celor dragi cele mai originale cadouri. Pentru asta, intră pe linkul din descriere. Alinierea agresiei.
uniformitatea și durabilitatea unei pardoseli cu gresie depinde foarte mult de cum a fost urmată tehnologia de montare a acesteia. Etapa cea mai importantă este atunci când plăcile sunt deja așezate, însă soluția specială încă nu a reușit să se întărească. Este foarte ușor să greșești la această etapă. De exemplu, materialul se poate mișca din loc și podeaua automat va deveni strâmbă. Sau un alt exemplu, atunci când una dintre plăci se va așeza mai tare și astfel suprafața se va dovedi a fi neuniformă. Pentru a evita defectele enumerate, vă va ajuta sistemul special pentru alinierea gresiei. Chiar dacă sună destul de complicat, mecanismul totuși este unul foarte simplu și eficient. Sistemul constă din balamale și clame. Primele se încadrează printre plăci, iar clamele fixează ferm plăcile și le unește bine între ele. Un astfel de sistem garantează alinierea corectă a gresiei, deoarece în timp ce soluția se usucă, nicio placă nu se va mișca nici măcar cu un milimetru. Wagner Control Pro 250M. Vă prezentăm un aparat special de pulverizare, Wagner Control Pro 250M, care a fost produs de către compania germană Wagner. Dispozitivul este compact și ideal pentru profesioniștii care lucrează într-un mod intensiv de lucru. Acesta distribuie culoarea uniform, fără dungi și demonstrează un nivel ridicat de profitabilitate. Wagner Control Pro 250M funcționează nu doar cu vopsele solubile în apă, dar și cu soluții speciale pentru îngrijirea lemnului și cu diferiți solvenți. Kitul include filtre și duze speciale pentru lucru cu materiale mai solide și materiale fluidizate. Viteza de pulverizare este aproximativ de 8 metri pătrați pe minut, adică de 4 ori mai rapid decât acoperirea manuală a suprafeței. Porotherm. Vă prezentăm un sistem de lucru unde în loc de cărămizi sau blocuri din beton au fost folosite blocuri ceramice Porotherm. Materialul a fost produs de către o companie austriacă, Weinberg, și se distinge printr-un număr mare de avantaje, iar acestea includ o izolare termică de cea mai bună calitate. Testele au arătat că dacă doriți ca un zid din cărămidă să țină la fel de bine căldura ca și blocurile ceramice Porotherm, atunci ele ar trebui să aibă o grosime de 235 de cm. Structura acestora este compusă din materiale speciale în care se adaugă rumeguș de lemn. În plus, un astfel de material lasă pereții să respire, iar în al doilea rând are o rezistență mai bună la foc. Și bineînțeles, este demn de remarcat faptul că un astfel de material este foarte rezistent și se potrivește perfect pentru construcția unui bloc de până la 10 etaje. Cam atât pentru astăzi, dragi prieteni. Dacă vă place ceea ce facem, atunci abonați-vă la canal și rupeți butonul de like. Iar dacă nu doriți să ratați următorul episod, porniți clopoțelul de notificări. Pe curând!